Cifra de afaceri a sectorului forestier și industriei lemnului în Europa este de peste 240 de miliarde de euro pe an. Această cifră este rezultatul muncii a peste 2 milioane de oameni. În România, aproape 150.000 de oameni lucrează în sectorul forestier și al prelucrării primare a lemnului. Ei contribuie cu 3,54% în fiecare an la produsul intern brut al țării. Asociația Forestierilor din România, ASFOR, este organizația profesională și patronală a oamenilor lemnului din țara noastră. Îi reprezintă, îi sprijină și îi apără în fața atacurilor nedrepte la care sunt supuși adesea. Anul acesta, ASFOR a organizat aproape în fiecare lună, în diferite locuri din țară, conferințe dedicate pădurii, lemnului și oamenilor care îl aduc în casele noastre. Evenimente organizate în săli de conferințe, în fabrici și chiar în pădure. Iată ce spunea la începutul anului președintele ASFOR. ASFOR începe să organizeze o serie de conferințe în care vom arăta activitatea noastră atât din fond forestier, cât și activitatea pe care membrii noștri o desfășoară în secțiile lor de producție în fabrică. Primul program de finanțare pentru utilaje forestiere prin Planul Național Strategic. Conferință despre comunicarea în sectorul forestier. O conferință inedită, organizată în pădure, în care invitații au văzut demonstrații de extragere a lemnului, dar și un tocător de producere a biomasei. ASFOR a acoperit multe câmpuri de interes pentru sectorul forestier. La conferința organizată la fabrica Hati din Vâlcea, dezbaterea a avut ca temă accesarea fondurilor europene. Accesarea de fonduri europene este diferența de la totul sau nimic. Sau totul făcut câte puțin în foarte mulți ani. Deci fondurile europene sunt o oportunitate nemaipomenită care n-ar trebui ratată de nimeni. La unul dintre evenimentele organizate la Sfântul Gheorghe, ASFOR a anunțat lansarea unui program de calificare în meseriile specifice sectorului forestier. Am inițiat împreună cu domnul președinte Muscă, acum 2 ani, un program de formare profesională a personalului care lucrează în fond forestier și în speță pentru ceea ce noi numim drujbiști și tafiști, muncitorii care iau contact direct cu activitatea de exploatări forestiere. Nu încap toate evenimentele într-un film. Dar dacă vrei să înțelegi ce înseamnă să lucrezi în pădure, trebuie să îl asculți pe Octavian Ilieșiu, care este om al lemnului de 60 de ani. Prima dată am lucrat ca măsurător de diametri și lungimi prin anii 1964 până în 1967. În 1967 am fost recrutat și trimis la o școală de sortatori în Năsăud. În 4 luni de zile am absolvit, am făcut practică, 6 luni de zile am fost trimis la o școală de șef de parchete la Cluj. Am mai făcut și acolo 6 luni de zile și 6 luni practică în producție. După care am lucrat 2 ani de zile ca șef de parchet, iar în anul 1967 am fost numit prin decizie, în 20 noiembrie 1967, ca maestru de exploatare. Am fost recrutat de către IFET, de către conducerea IFET-ului să urmez cursurile astea. În 1967 am fost încadrat ca șef de parchet. Am condus o gestiune mare la Valea Măriilor acolo, după aceea în 1971 am fost trimis din nou la școala de maestri de exploatare forestieră, am fost cel mai bun acolo, am terminat școala, am venit la IFET-ul Bistrița pe acelea timpuri, am dat concurs, am luat singurul post care era de maestru de exploatare forestiere pe IFET, l-am luat eu. Și am început activitatea, întâi maestru de exploatare, după aceea maestru principal cu încă 3 maestri din subordinea mea. Deci din 1967, din 20 noiembrie fiind în funcție și până în 1 august 1998. Atunci s-a desfințat IFET-ul. Au început grebile, s-a desfințat IFET-ul
Și de atunci m-a recrutat consăteanul meu, Iugan Emil, care de multe ori m-a chemat să mă duc la el și până atunci, în funcția asta, și de atunci, din 1 august 1998 și până astăzi la firmele lui. Dar de ce n-ați vrut să plecați? De ce n-ați vrut să plecați mai din timp? Păi era firma de stat Fetu și dacă acolo mi-am început activitatea, am zis până se termină stau acolo. Și când am văzut că se termină, nu era chiar terminat, dar am văzut că au început greve, au început fel de probleme. El a tot insistat la mine, Iugan, să mă duc la el și m-am dus la el și unde sunt până astăzi, în aceeași funcție și în același loc de muncă, în aceeași zonă. Am avut vechime 59 de ani, 6 luni și 26 de zile. Efectiv lucrată în producție. Care-i secretul? Pădurea, sănătatea, pădurea, cum să spun, munca, îmblatul, astea m-au făcut pe mine. Până în prezent o dat Dumnezeu că nu am nici o problemă, nici de sănătate, nici absolut deloc. Datorită faptului că tătă ziua am fost prin pădure, am îmblat, unii au trebuit și am făcut tot și la ora actuală încă apt de lucru, consider eu că sunt apt de lucru, încă nu am nicio bolă, n-am nimic, nu-s bolnav, nu nimic și în continuare mă duc pe aceeași funcție. Am așa senzația că dacă ar fi să o luați de la capăt, ați face același lucru. Bineînțeles, pe altul n-aș putea face. Aș face numai ce am învățat. Lemnul este mai mult decât o simplă materie primă. Este parte a istoriei, culturii și civilizației. Iar oamenii care lucrează cu lemn știu cum să o facă, respectând în același timp pădurea. Cea mai importantă resursă care o avem în zonă este lemnul. Și ne-am zis, dacă noi luăm lemnul din pădure, care îl naște, îl crește și îl aduce la maturizare încât pentru noi o resursă de materii prime și din această instituție de bază, pădurea, lemnul vine la o vârstă medie de viața unui om, păi și noi ca industrie suntem obligați să-l prelucrăm cu multă inteligență, suflet și pricepere, să-i dăm o viață cel puțin cât a avut viața de creștere în pădure. Anul acesta, Asfor a organizat 2 evenimente de Ziua Forestierului, ziua dedicată oamenilor lemnului. Primul eveniment, la Reghin, odată cu împlinirea a 70 de ani de la înființarea fabricii de utilaje forestiere Irum, cel mai important partener al forestierilor. Al doilea eveniment de Ziua Forestierului a fost sărbătorit la București, la Muzeul Național al Satului, un loc special cu un decor impresionant de gospodării, case și biserici din lemn din toată țara. Nicăieri nu puteam să venim să marcăm Ziua Forestierului mai bine ca la Muzeul Național al Satului. Aici, practic, vedem tradiția lemnului românesc. Vedem faptul că acest popor s-a dezvoltat de-a lungul timpului, folosind lemnul. Acest popor a construit din lemn. Vedem aceste frumoase case și biserici din lemn făcute de mâinile acestor forestieri, acestor oameni harnici, care de-a lungul timpului au lucrat, au adus lemnul din pădure în casele noastre și ne-au ușurat astfel viața și activitatea noastră de zi cu zi. Oamenii lemnului sunt ingineri, tehnicieni, operatori de utilaje forestiere, fasonatori mecanici, constructori, șoferi, muncitori în pădure sau în producție. Oameni puternici, care muncesc din greu, pe orice vreme, pe orice fel de teren. De multe ori în condiții foarte dificile. Și tot de multe ori, sectorul forestier trebuie să facă față unor situații complicate. Mă bucur că suntem aici, că încă suntem aici, deoarece sectorul forestier trece și tot sectorul lemnului trece printr-o perioadă destul de dificilă pentru noi. Este o perioadă în care și fără tehnologie e greu, dar eu care am tehnologie vă spun că și cu tehnologie este foarte greu, pentru că avem o lipsă de predictibilitate, avem o supralegiferare în domeniul forestier care
ne trage destul de mult înapoi și care ne crește destul de mult costurile cu care facem și pe piața europeană și pe piață suntem puțin depășiți ca și costuri. Îmi pare rău că de ziua noastră mai trebuie să fim și să mai spunem și lucruri, dar vrem să sărbătorim ziua noastră și peste 2 ani, și peste 3 ani, și peste 4 ani. Ferestre, uși, poduri, acoperișuri, leagăne pentru copii și jucării, podele și lambriuri, linguri de lemn în bucătărie. Lemnul este prezent peste tot în casele și viețile noastre. Nu există lume fără lemn, iar oamenii lemnului sunt cei care îi dau mereu o nouă viață. Aceasta este și deviza Asfor. Noi dăm viață lemnului. Acea bucată de lemn putea să putrezească în pădure, putea să ajungă pe foc sau putea să primească o nouă viață. Și uitați că a primit o nouă viață